Acolo am fost săptămâna trecută și făcusem o igienizare și urma să-i fac și niște căriuțe. Și ăla a fost cel mai greu, în moment când am văzut că într-o secundă, gata, viața lor se sfârșește. Eu am fost diagnosticată la vârsta de 6 luni jumătate, iar la vârsta de 9 luni m-au operat. Te ridic un pic mai sus. Bravo. De fiecare dată când vin aici simt multă compasiune, multă empatie și o stare de bine pe care nu am mai simțit-o. Faptul că acum știm că vine la o oră stabilită, într-o zi stabilită, un cabinet stomatologic lângă secția de oncologie, ușurează foarte mult lucrurile.